plecat anul ăsta la Filit cu două dorințe foarte mari. Prima dintre ele era să cunosc unul dintre autorii care apăreau pe lista invitaților și de care mă leagă o poveste extrem de intimă. Intimă într-un fel la care nu m-aș fi gândit vreodată, pentru că cel mai iubit volum dintre multele volume ale lui Schmidt, și dacă nici Schmidt nu are volume multe, atunci nu știu cine mai are, cel mai iubit volum dintre cărțile lui pentru mine a ajuns la mine într-un moment în care nu știam că urmează să mă pregătească pentru una dintre cele mai importante întâlniri din viața mea, și anume întâlnirea cu durerea. Pentru că am citit jurnalul unei iubiri pierdute în seara de dinainte de a-l pierde pe tata. Fără să știu despre ce e cartea, o cumpărasem dintr-o librărie de peste drum pentru că timpul trecea greu și trebuia să-l umplu cu ceva. Am ales să-l umplu cu Schmidt, fără să știu că jurnalul unei iubiri pierdute este jurnalul pe care l-a dedicat pierderii uneia dintre cele mai importante ființe din viața lui, și anume mama lui. A fost poate cel mai frumos și cel mai duios, dacă vreți, cel mai sensibil ghid pentru durere la care puteam să am acces la momentul ăla. O fi fost o întâlnire, habar n-am, cum mi se spune, serendipity? Cred că a fost un soi de serendipity pentru mine și l-a pus pe Schmidt pe raftul autorilor de care probabil că nu o să mă despart niciodată în viața asta. Și m-am bucurat de fiecare dată când am avut ocazia să aducem titlurile lui în comunitate, cu fiecare book club în care am vorbit despre el, fie că a fost vorba de întâlnirile între adulți, fie că a fost vorba de întâlnirile între adolescenți, pentru că Schmidt mai are și calitatea asta, oricât de profund ar fi și oricât de dureroase ar fi temele pe care le atinge, să poată să o facă pe înțelesul oricui. A fost un privilegiu să-l cunosc, a fost o onoare să simt că s-a emoționat împreună cu mine la întâlnirea asta și s-a emoționat autentic. A fost o onoare și o bucurie să-l cunosc altfel decât îl văzusem în toate interviurile și în toate materialele pe care le-am parcurs ca să documentez întâlnirea asta. Și a fost o bucurie și mai mare să îl văd dezvelindu-se, dacă vreți, pe scena Teatrului Național din Iași, pentru că în zilei în care am făcut interviul, una dintre seriile Filit a fost dedicată. O să lăsăm în descriere link-ul către întâlnirea respectivă, pentru că puține întâlniri între scriitori și cititorii lor cred că se pot compara cu intensitatea emoțională de care a avut parte publicul din Iași în seara dedicată lui Erich Emanuel Schmidt. Cred că aș putea să vorbesc mult despre Erich Emanuel Schmidt, nu știu dacă e cazul să o fac acum sau habar n-am, poate după ce vedeți întâlnirea asta. Știu doar că am găsit în scriitorul ăsta o emoție pe care nu o poți juca și un respect pe care la puțini oameni de calibrul lui, cred că îl mai întâlnim în zilele noastre. Ne-am amuzat când ne-a povestit cum schimbă WhatsApp-uri cu Papa Francisc. Ne-am amuzat când ne-a povestit despre experiența lui spirituală și în fluxul emoției pe care o transmitea. A greșit și a recunoscut-o mai degrabă sexuală. S-a scos foarte frumos în discurs, o să vedeți în conferința pe care a susținut-o. Și mai mult m-am bucurat să văd că a rămas alături de cititorii lui până târziu în noapte, a semnat autografe până târziu după miezul nopții, cu zâmbetul pe buze, la fel de proaspăt, la fel de intens, la fel de onest cum e în cărțile lui. Sper să vă placă întâlnirea cu Erich Emanuel Schmidt. A fost o întâlnire personală pe care mă bucur să pot să vă dăruiesc în episodul ăsta de podcast. A mai fost un episod foarte drăguț în întâlnirea cu Schmidt, despre care vreau neapărat să povestesc. Eu am făcut facultatea de litere acum 1000 de ani. Specializarea mea secundară e limba franceză, dar e o limbă franceză cam ruginită, pe care n-am exersat-o foarte tare. Așa că, era și presiunea timpului, era și presiunea evenimentului, era și presiunea întâlnirii. Și am preferat să keep it simple în întâlnirea asta și să folosesc serviciile unui specialist.
Așa că, întâlnindu-mă cu domnul Schmidt, mi-am cerut scuze, i-am spus că am această limbă franceză ușor obosită și că dacă nu se supăra aș prefera să-i cerem ajutorul traducătoarei pe care o avea alături, doamna Simona Modreanu. Și îi spuneam toate aceste lucruri evident în limba franceză. Omul s-a uitat la mine și mi-a zis: dar aveți o limbă franceză foarte fluentă, poate e păcat să nu o folosiți. Emoționată până peste poate, m-am uitat la el și zâmbindu-i i-am spus: sunteți foarte drăguță. Evident că a fost o decizie bună să îmi recunosc limitele și cred că e un moment bun să-i mulțumesc pe calea asta și pentru asta doamnei Simona Modreanu, traducătoarea lui Eric Emanuel Schmidt, care a făcut o treabă senzațională și în întâlnirea cu mine, dar mai ales în întâlnirea de seara de la Teatrul Național. Și cred că e un moment bun, în general, să ne aducem aminte că avem nevoie de oameni care să ne facă să ne înțelegem mai corect, pentru că stăpânesc mai bine decât noi anumite lucruri. Mulțumesc, Simona Modreanu. Hai să ne uităm la filmuleț. Prima mea întrebare este: cum e să știți că sunteți atât de iubit? Est-ce que cela vous fait de savoir que vous êtes à tel point aimé? C'est un cadeau. C'est un cadeau de la vie. Moi, je trouve que ce qui est normal, c'est de ne pas avoir de succès et de ne pas intéresser les gens. Et ce qui est anormal, c'est d'avoir du succès et de recevoir comme ça de l'affection. Donc je le prends comme une grâce, une vraie grâce. Și noi suntem norocoși să vă avem. Nous avons de la chance, moi aussi, de vous avoir. Merci. Sunteți absolut minunat, dar nu vreau să vă ridic în slăvi acum, că nu despre asta e vorba. Mi-ar plăcea foarte tare însă dacă, dincolo de toate lucrurile serioase care se discută la un festival de genul ăsta, am putea să cunoaștem un pic omul din spatele poveștilor. Cum este Eric Emanuel Schmidt? De adevăratele. Ces choses sérieuses qui émaillent forcément un festival. J'aimerais donc savoir comment est l'homme derrière. Comment est Eric Emanuel? Très sympa, mais... Faut que je vous réponde moi? Oui. Ah. C'est un témoignage. Écoutez, en fait, je crois que je ne me connais pas très bien. Au sens où, vous savez, il y a une phrase de Socrate qui dit « connais-toi toi-même ». Et moi, je dis toujours « méconnais-toi toi-même ». Méconnais-toi toi-même, c'est-à-dire, il ne faut pas trop savoir qui l'on est. Pourquoi? Parce que si on a trouvé une forme d'équilibre ou de déséquilibre dans la vie qui permet d'être vivant, d'être fertile, d'être curieux, il ne faut pas toucher à ça. Reprezint o comunitate de cititori. Comunitatea noastră se numește Reading is Cool. Sunt peste 6.000 de oameni care vă citesc cărțile și vă iubesc. Elle représente une communauté de lecteurs de plus de 6.000 personnes qui lisent vos livres et connaissent et vous aiment. Avem absolut toate vârstele reprezentate, și tineri, și adulți, maturi. Tous les âges y sont représentés, jeunes. Și sunt foarte curioasă, dincolo de formația dumneavoastră de filozof, cum reușiți să atingeți niște teme atât de grele, atât de intense și să le faceți atât de ușor accesibile pentru oricine? Comment réussissez-vous, au-delà de votre formation de philosophe, de toucher à des thèmes aussi difficiles et de les rendre aussi accessibles? Je crois que c'est ma propre histoire. Ah bon? Parce que je suis petit-fils de femmes qui n'avaient pas pu faire d'études, mes grands-mères. Mes grands-mères étaient des femmes très intelligentes, mais elles avaient dû travailler à l'âge de 14 ans. Et à une autre époque, elles auraient fait des études supérieures, parce qu'elles adoraient lire. Ah bon? Et lorsque j'ai commencé ma vie d'écrivain, je me suis dit, il faut que j'écrive à la fois pour mes amis, qui sont des intellectuels comme moi, qui ont fait des études supérieures, et pour mes grands-mères, qui sont des femmes intelligentes, mais qui n'ont pas pu faire d'études. Et donc j'ai toujours eu cette tension, être à la fois intellectuel et intelligible, être à la fois précis, sérieux, et en même temps accessible. Donc cette tension, je crois, intérieure,
existentielle m'a peut-être permis de rencontrer effectivement un large public. Ah, bun. E minunat faptul că reușiți să vă apropiați de tineri, în primul rând. Pentru că noi trăim încă cu prejudecata asta că tinerii nu mai citesc la fel de mult ca înainte și totuși sunteți un autor foarte citit de tineri. C'est un auteur très lu par les jeunes, c'est vrai que mes livres réussissaient à nous approcher les jeunes. À une époque, on dit que les jeunes ne lisent plus. Și o să-mi permit să fac un adaos personal acestei întâlniri, pentru că trebuie să vă mărturisesc că sunteți autorul preferat al fiului meu. Et je dois ajouter que vous êtes l'auteur préféré de mon fils. Ah, il est bien votre fils. Ah, bon, il a un très bon goût. Se numește David, are 14 ani. Il s'appelle David, il a 14 ans. Și m-a rugat foarte, foarte mult să vă transmit câteva întrebări din partea lui, dacă îmi dați voie. Il m'a demandé de vous transmettre quelques questions de sa part. Ah, merveilleux, merveilleux. Cartea lui preferată este Doamna Pilinska și Secretul lui Chopin. Le mien aussi, ce sont les Ah livres bon? préférés. Ah, c'est beau. Și am înregistrarea chiar aici. J'ai Doar o clip. l'enregistrement là. I read a lot of your books. He speaks English. Mrs. Palenka and Chopin's Secret. Hello, Mr. Schmidt. My name is David Tudor. I read a lot of your books, and one of my favorites is Mrs. Palenka and Chopin's Secret. I really enjoyed this book, and I would like to ask you a few questions. First off, how did you come up with such brilliant stories? Second off, is this book based off your life? And third, if you said yes to the previous question, did you ever truly learn Chopin's Secret? Thank you for your airtime. Merveilleux. A zis că nu vrea să-i răspund eu, așteaptă un răspuns direct de la sursă. Il a dit qu'il ne voulait pas que sa mère réponde. Il attendait une question de source. J'aime bien. Une réponse. J'aime bien ça. Comment m'est venue cette histoire, Madame Pilinska et le secret de Chopin? Je crois que c'est une fable qui résume toute ma vie. C'est-à-dire, j'étais au début de ma vie très volontaire, très offensif. Et la vie m'a appris à devenir attentif au monde, à devenir serein, à privilégier le silence, entendre la musique qui sort du silence, écouter l'autre, regarder l'autre, ressentir l'autre. C'est-à-dire, j'étais une brute volontaire Ah bon? et la vie, grâce à l'art, grâce à certaines rencontres, m'a appris à être autrement. Et j'avais envie de raconter ce chemin initiatique. Et la deuxième question, oui. Oui, il y a beaucoup d'éléments autobiographiques dans cette histoire. La découverte du piano à l'âge de 9 ans, ma tante aimée qui me donne envie de faire du piano, ma difficulté à jouer du piano, et vers 20 ans, des professeurs qui essayent de m'apprendre à jouer Chopin et en face desquels je me rends compte que je ne suis peut-être pas musicien mais écrivain. Ah bon? Voilà. Et alors Madame Pilinska, je l'ai créée à partir de 2 professeurs que j'ai eus, qui venaient d'Europe du Centre, qui étaient des femmes incroyables, comme Madame Pilinska, c'est-à-dire vivant dans le culte de Chopin, mettant Chopin, la musique et l'art au-dessus de tout dans la vie. Et c'était des femmes seules. Mais elles n'étaient pas seules. Parce que la musique remplissait leur vie. L'art remplissait leur vie. Et ça, je l'ai compris à ce moment-là. Et voilà, puis à travers ce personnage, je voulais évoquer pour chacun de nous, on a tous eu un professeur qui nous a appris plus que la matière qu'il nous enseignait. C'était un professeur de danse, un professeur de français, c'est un professeur de tir à l'arc, peu importe. De nager. Mais voilà, quelqu'un qui vous apprend à vous connaître, quelqu'un qui vous apprend à connaître vos limites, à repousser vos limites,
quelqu'un qui vous apprend à apprendre. Mhm. Alors, je pense qu'on a tous eu des êtres comme ça qui ont semé des graines en nous. Ces graines, elles poussent beaucoup plus tard. Mhm. Moi, c'est beaucoup plus tard que je me suis rendu compte de l'importance de ces femmes. A trebuit să crească povestea asta. Nu? Oui, Mhm. exactement. Et la troisième question, c'est quoi le secret? Le Du Chopin? Je vais vous répondre comme Madame Pilinska. Il y a des secrets qu'il ne faut pas percer, mais fréquenter. Ah bon? Leur compagnie vous rend meilleur. Non, je crois réellement qu'il ne faut pas céder à la manie de tout expliquer, mais que beaucoup de choses dans la vie sont mystérieuses. D'abord la vie. La vie elle-même. Être là. Ensuite la mort, c'est un mystère aussi. L'amour, Mhm. c'est un mystère. C'est pas rationnel, c'est pas explicable. Donc je crois qu'il faut apprendre à vivre dans le mystère. Il faut pas supprimer le mystère. C'est très grave de supprimer le mystère. Il faut plutôt apprendre à habiter le mystère. Mhm. M-ați dus în felul ăsta la cartea mea preferată, pentru că Avez conduit de cette façon à mon livre. care este jurnalul unei iubiri pierdute și care la fel a ajuns la mine într-un moment extrem de intim. A ajuns la mine la câteva zile distanță de momentul în care l-am pierdut pe tatăl meu. Et qui est tombé en normalement à quelques jours de distance du moment où j'étais Ah oui, Și care m-a pregătit într-un fel în care n-aș fi putut să mă pregătesc singură pentru momentul ăsta și vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru asta. Je veux vous remercier parce qu'il m'a préparé d'une façon que nul autre n'aurait pu faire. merci. Și aș vrea să citesc un pasaj pentru cei care ne urmăresc acum și poate ne vorbiți puțin despre asta. Credeam că durerea ucide, însă corpul rămâne stupid, mărginit, tenace, posesor al atâtor forțe, pulsiuni, apetituri, puteri reparatoare, încât nu se poate să nu-și urmeze cu încăpățânare nevoile, chiar dacă sufletul ar vrea să-l oprească. Cât de mult mi-aș fi dorit să dispar și eu în clipa în care am aflat vestea. N-aș fi sucombat din cauza durerii, aș fi pierit mai înainte. Poate că aș fi murit pentru a o evita. În schimb, corpul meu nu a sesizat dimensiunile situației, m-a condamnat la dezolare. În pofida dezastrului, ieri a manifestat nevoia de a mânca, astă noapte a dormit și de dimineață era sete. Rămâne obscen de sănătos, constrângându-mi sufletul la suferință, la un supliciu care, departe de a scădea, se intensifică. Pe scurt, nu se moare de durere. Cred că e cel mai frumos ghid în fața durerii, dacă vă ajută cumva să recunoașteți textul. Devant la douleur. Je pensais que la douleur tue, mais le corps reste stupide, tenace, possesseur de notre force, pulsion, appétit. Vraiment, on ne meurt pas de souffrance, de douleur. En tout cas, pas de Pentru asta vreau să vă mulțumesc. Ați fost ghidul meu în fața durerii și m-ați ajutat să rămân lângă tata, așa cum nu cred că aș fi putut de una singură. Vous avez été mon guide devant la douleur et vous m'avez aidé à accompagner mon père. Merci. Je pense que je n'aurais pas pu le faire toute seule. Și aș vrea să știu cât e de greu pentru un scriitor să se dezvelească în felul ăsta în fața cititorului. J'aimerais savoir Pentru că e o emoție intimă, scuze. à quel point il est difficile pour un écrivain de se dévoiler de cette façon devant les lecteurs parce qu'il s'agit d'une émotion très difficile. Oui. C'est vrai que moi j'ai beaucoup d'imagination et donc j'ai écrit beaucoup de pièces et de livres qui sont les produits de mon imagination. Mais quelquefois dans ma vie, j'ai écrit en disant je. Il y a ce livre et mes 2 livres sur mon chemin spirituel. J'ai d'abord écrit ce journal juste pour moi, pendant les 2 ans qui ont suivi la mort de ma mère, juste pour moi. Et puis, au bout de 2 ans, je commençais à aller un peu mieux et j'ai relu et je me suis dit, mais ce qui m'arrive, c'est ce qui arrive à tout le monde quand on perd un être aimé. Et je me suis dit, je vais réécrire ce journal cette fois-ci, pas pour moi, mais pour les autres. Et donc, mon but n'était pas du tout de parler de moi, mais de parler de nous.
de nous, de notre désarroi devant la douleur, devant la violence de ce qui nous arrive, devant l'incapacité où on est à régir nos émotions. Euh, et donc je suis très heureux de ce que vous me dites parce que j'ai écrit ce livre pour ça. Voilà, pour qu'il puisse aussi aider quelqu'un à faire son trajet dans la douleur qu'on appelle le deuil. Et je pense que vous comme moi, vos parents ne vous ont pas mis au monde pour que vous soyez malheureuse. Oh, non. Et moi, j'avais toujours ça en tête. Ma mère n'aurait pas supporté de voir ma tristesse pendant 2-3 ans. Et donc, je me sentais un devoir de bonheur. Un devoir que je n'arrivais pas à exécuter parce que j'étais triste. Mais elle était là en train de me dire, tu dois être heureux. Je t'ai mis sur terre pour que tu sois heureux. Je t'ai élevé pour que tu sois heureux. Et donc, je voulais raconter ce chemin-là. Le retour à la vie, le retour à la joie, compliqué, mais quand même. Voilà. Da, vă îndepliniți misiunea mult mai bine decât ați crezut, pentru că nu sunteți doar dumneavoastră fericit, îi faceți și pe alții fericiți. C'est votre mission au-delà de vos attentes, parce qu'il n'y a pas que vous qui êtes heureux, et vous rendez les autres heureux également. Je n'ai jamais eu comme but de désespérer mes contemporains. Je pense que certains écrivains ont ce but, mais pas moi. Mais peut-être parce que je suis philosophe de formation. Et donc, la philosophie au sens premier, c'est l'amour de la sagesse. En tout cas, la volonté d'être plus sage. Et donc, être sage, c'est habiter le monde de façon harmonieuse. C'est être avec les autres de façon harmonieuse et être avec soi-même de façon harmonieuse. Et donc, je crois que dans mon écriture, il y a toujours cette volonté philosophique d'aller, de réparer, d'arriver à vivre correctement dans ce monde. Cred că e una dintre cele mai frumoase combinații, artă și filozofie. Oui, oui, mais complètement. Parce que la philosophie, c'est la tentative d'expliquer, on n'y arrive pas toujours, et l'art, c'est la tentative de célébrer le monde. Et je pense qu'il faut autant chercher à comprendre, c'est la philosophie, c'est la science, que admirer, s'étonner, s'émerveiller. Et là, c'est l'art qui nous aide. Adăugați încă o componentă acestui binom și componenta asta este grija pentru cititor, relația pe care o aveți cu cititorii dumneavoastră. Să ajute une autre composante, à savoir le souci pour le lecteur. Oui. Cred că e cea mai frumoasă formă de umanism pe care am întâlnit-o vreodată și vă mulțumesc pentru asta. Știu că aveți un program foarte încărcat, nu-mi dau seama dacă am ieșit din timp sau dacă mai avem un pic. Cred că mai avem un pic. Mai avem 10 minute, așa că o să vă întreb un pic și despre arta dumneavoastră, despre arta scriiturii, pentru că în comunitatea noastră sunt foarte mulți tineri care își doresc să scrie. Și très bien. Și sunt curioasă dacă aveți o rutină a scrisului sau care e relația pe care ați dezvoltat-o cu exercițiul scrisului. Quelle est la relation que vous avez développée avec l'écriture? Alors, moi, je rêve longtemps mes livres. Je les rêve, c'est-à-dire que je vis avec eux, je marche en pensant aux histoires, aux personnages. Je cohabite très longtemps, sans écrire. Ah bon? Sans écrire. J'ai l'impression d'être un arbre sur lequel des oiseaux se posent. Et certains oiseaux s'en vont tout de suite et d'autres font leur nid. Les oiseaux qui font leur nid, c'est des histoires que je dois raconter. Ah bon? Alors je laisse se développer, je laisse s'installer, je laisse se nourrir de moi, les histoires et les personnages. Et puis en fait, j'ai l'impression que je suis un peu comme une femme enceinte. Ah bon? C'est-à-dire que tout nourrit l'embryon. Et puis un jour, il faut accoucher. Et donc là, je me mets à ma table et j'écris. Mais au fond, presque tout est déjà prêt. Povestea e așezată deja. Oui. L'histoire est déjà... Oui,
c'était Racine, le grand dramaturge français du XVIIe siècle, qui disait « Ma tragédie est faite, je n'ai plus qu'à l'écrire. » Voilà, donc c'est comme ça. Et alors après, oui, j'ai des rituels d'écriture. Bun. Je fais marcher mes différents hémisphères du cerveau. C'est-à-dire, vous savez, on a l'hémisphère analytique et l'hémisphère créatif. Creativ. Alors, le matin, j'allume l'hémisphère analytique et je passe 2 heures à corriger ce que j'ai fait la veille. Après, j'éteins l'hémisphère analytique, j'allume l'hémisphère créatif et j'écris pendant des heures. Toute l'histoire, ça sort, ça sort. Je ne m'arrête pas pour corriger. Je me rends bien compte que cette phrase n'est pas bonne. Ça fait rien. Ce qui compte, c'est la vie. Ce qui compte, c'est le mouvement. Ce qui compte, c'est l'énergie. Et donc, je me dirais, tout ça, ça se corrige. Et vers 17h, je m'arrête. Mon hémisphère créatif est épuisé. C'est le rituel du thé. Je me promène dans la forêt avec mon chien, enfin ma chienne, etc. Et à 18h, je rallume l'hémisphère critique et je retravaille tout ce que j'ai fait pendant la journée. Donc, j'appelle ça la jachère cérébrale. Vous savez, la jachère, c'est une technique d'agriculture qui fait qu'on cultive un champ et puis on le laisse reposer pendant 2 ans avant de le recultiver. Donc, on en cultive un autre. Ben, moi, je fais comme ça toute la journée avec mes 2 hémisphères cérébraux. Voilà ma technique. Bun. Lucrați la mai multe povești în același timp sau epuizați o poveste și apoi începeți alta? Non. Ah non. Non, je suis monomaniaque. Je peux, en dehors d'écriture, réfléchir à déjà un autre livre, mais quand j'écris un seul livre. Pe una singură. Mais en fait, au début, c'est le livre qui habite chez moi, mais au bout de quelques semaines, c'est moi qui habite chez le livre. C'est-à-dire que je suis entièrement donné au livre. Et mes proches savent que je fais semblant d'être avec eux. Ils me disent, on voit que tu fais des efforts pour être avec nous, mais tu es ailleurs. Oui, je suis dans le livre. Sunteți maestru al prozei scurte și maestru al romanului în același timp. Vă place una mai mult decât cealaltă sau se echilibrează cumva? Non, j'aime autant écrire un gros roman qu'écrire une prose courte, qu'écrire une pièce de théâtre. Non, j'obéis aux histoires qui me traversent l'esprit et je m'exécute, j'obéis. Je dois aimer obéir, en fait. În afară de, bine, e evident că, nu știu, cariera dumneavoastră de scriitor este admirabilă. Aveți și o carieră de cititor? En dehors de votre carrière d'écrivain, qui est admirable, avez-vous également une carrière d'écrivain? Ah oui. Et maintenant, assez importante puisque j'ai été élu à l'Académie Goncourt, c'est-à-dire qui donne le prix le plus prestigieux de France, le prix Goncourt. Nous sommes 10 écrivains et nous lisons nos contemporains pour essayer de trouver les livres sur lesquels on peut mettre de la lumière et qu'on peut récompenser. Donc oui, je lis beaucoup. Ah bon? Je lis beaucoup. Je suis content de ça parce que ça fait 7 ou 8 ans que je suis au jury Goncourt. Je commençais à moins lire. Et comme beaucoup d'écrivains, je me souviens de la phrase de Victor Hugo. Victor Hugo, un jour, on lui demande « Maître, est-ce que vous lisez ?» Et il a répondu « Est-ce qu'une vache boit du lait ?» Ouais. C'est un très bon réponse. Voilà. Et moi, maintenant, je lis beaucoup mes contemporains et j'en suis ravi. Parce que d'abord, je découvre beaucoup d'auteurs. Il y a beaucoup de talent et beaucoup plus de talent sur Terre que je ne croyais. Donc ça me réjouit. Et puis, je fréquente des auteurs qui ont pris une toute autre voie
pour l'écriture, un tout autre chemin que le mien. Et je trouve ça vraiment intéressant et je comprends mieux aussi mon chemin à moi. Donc, oui, je lis beaucoup. E complicat pentru un scriitor care înțelege tot demersul din spatele unei povești să aprecieze, să evalueze munca altui scriitor? Cât e de ușor să faceți asta? C'est compliqué pour un écrivain qui connaît le laboratoire, il y a des choses, il y a une histoire, d'évaluer le labo d'un autre. C'est terrible, c'est difficile. Parce qu'évidemment, j'ai tout de suite un jugement d'artisan. Je dis, ah, il fait comme ça, ah, il sait pas faire, ah non, ça c'est pas bon, etc. En fait, je ne redeviens un lecteur innocent que quand c'est réussi. Et ça, c'est le premier signe. Quand je cesse d'être critique, ça veut dire que le livre a quelque chose et que l'écrivain a de la présence. Mais c'est sûr que pour me reposer, je ne prendrai pas un livre. J'écouterai de la musique ou j'irai à l'opéra. Parce que là, je cesse d'être critique. Un livre, c'est très rare que je quitte un aspect critique professionnel. O să închei întâlnirea noastră cu o întrebare care mi-e foarte dragă și pentru care aștept... E o întrebare pe care am găsit-o într-un film, pentru că și nouă ne plac artele în general. Este un film despre viața lui Salinger, în care profesorul lui de scriere creativă îl întreabă la un moment dat: dacă ai ști că nimic din ceea ce scrii nu va fi publicat vreodată, ai alege să devii scriitor? Son prof d'écriture créative lui demande un jour: si tu savais que rien de ce que tu écris ne sera publié un jour, est-ce que tu deviendrais Non. Mais à ce moment-là, je me dirais que si on ne publie plus de livres, les gens que je rencontrerai, je pourrais toujours leur lire des histoires que j'ai inventées. Mais pour moi, l'écriture, c'est vraiment un acte qui est dirigé vers l'autre. Je n'écris pas pour moi. Moi, ça me rend heureux d'écrire. Mais parce que c'est une manière d'être avec les autres. C'est une manière d'être au monde. Pour moi, l'écriture, c'est une main tendue. Je tends la main à mon lecteur en lui disant: viens, je vais t'emmener à un endroit où tu n'irais pas sans moi, vers des émotions que peut-être tu n'éprouverais pas sans moi, vers des pensées aussi, des réflexions que peut-être tu ne ferais pas sans moi. Je te prends par la main, je te tiens, et rassure-toi, je ne te lâcherai pas en route. Je t'accompagnerai jusqu'au bout du voyage. Pour moi, l'écriture est vraiment un rapport à l'autre. Cred că e și un act de mare generozitate. Oui, oui, parce que si je réussis pas ça, je suis très malheureux. Et si je le réussis, je suis un peu heureux. Donc en fait, mon bonheur dépend du bonheur des autres, bien sûr. Dans la vie, pour moi, tout est comme ça. Și noi vă mulțumim pentru asta, pentru că aduceți bucăți de fericire în viața noastră. Vreau să vă spun că toate colegele mele de aici n-aveau absolut deloc treabă astăzi. Au venit special să fie aproape de omul care le aduce fericire. O avem pe Adina, Maria și Magda, care au vrut să fie foarte aproape, și avem o comunitate de oameni care abia așteaptă să vă primească fiecare poveste și fiecare roman și care prin intermediul nostru vă mulțumește pentru fiecare dintre ele. Așa că vă transmit din partea tuturor toată iubirea noastră, inclusiv din partea familiei mele. Pentru că și așteptăm să vă vedem cu drag de fiecare dată. Vă mulțumesc. Merci beaucoup. Merci.